În zilele lui Noe, răul și corupția omenirii au atins apogeul, jignind firea lui Dumnezeu. Așa că Dumnezeu a plănuit să distrugă lumea cu un potop. Dar Dumnezeu a avut milă de omenire și l-a chemat pe Noe să construiască o arcă și să răspândească vestea că Dumnezeu va distruge lumea cu un potop, astfel încât oamenii să poată intra în arcă pentru a scăpa de potop. Conform cererii lui Dumnezeu, Noe a predicat Evanghelia în timp ce își lua familia pentru a construi arca. Noe a continuat să facă acest lucru timp de 120 de ani, până când arca a fost finalizată. În cei 120 de ani, cu excepția familiei lui Noe, nimeni nu i-a crezut cuvintele și chiar au râs de Noe. În cele din urmă, doar Noe și familia sa de 8 persoane au urcat în arcă. Când a venit potopul, toți ceilalți oameni au căzut în dezastru pentru că au refuzat să asculte cuvintele lui Dumnezeu. După potop, Noe și familia sa au fost recunoscători lui Dumnezeu, au adus sacrificii, s-au rugat și el au lăudat pe Dumnezeu. Dumnezeu l-a binecuvântat pe Noe și a făcut un legământ cu oamenii cu un curcubeu. Domnul Iisus a spus: așa cum a fost în zilele lui Noe, tot așa va fi și la venirea Fiului Omului. Acum este ultima perioadă a zilelor de pe urmă. Omenirea a devenit chiar mai rea și mai coruptă decât oamenii din vremea lui Noe. Viața dintre oameni este plină de gelozie, lupte, violență și omoruri, și chiar și prietenii și rudele se trădează reciproc. Nu numai atât. Oamenii urmăresc cu toții să mănânce, să bea și să se distreze, bucurându-se de plăceri păcătoase și astfel își satisfac dorințele trupești. Nimănui nu-i pasă unde apare și lucrează Dumnezeu astăzi, ba chiar îl neagă pe Dumnezeu și îi se împotrivesc. Se poate observa că ființele umane au atins vârful răului și al corupției. Dacă oamenii continuă să degenereze astfel, nu vor face decât să cadă în dezastre și să fie pedepsiți de Dumnezeu. În zilele noastre, diverse dezastre se produc frecvent, iar zilele lui Noe au sosit de mult. Dar Dumnezeu nu are inima să vadă cum toată omenirea cade în dezastru. În zilele de pe urmă, Dumnezeu a venit din nou în lume pentru a exprima adevărul și a ne salva pe noi, oamenii. Sunteți dispuși să fiți supuși și ascultători ca Noe, să căutați să întâmpinați revenirea Domnului, să acceptați ultima salvare a lui Dumnezeu și să vă urcați în arca zilelor de pe urmă? Dacă doriți, vă rugăm să ne lăsați un mesaj, iar noi vă vom invita să vă alăturați grupului de studiu gratuit al Cuvintelor lui Dumnezeu, astfel încât dumneavoastră și familia dumneavoastră să puteți obține binecuvântarea ca Noe